A sosit și vremea aceea când si sufletul să-și ceară dreptul la un tratament și să scape de povară. Sufletul e mai sensibil ca și trupul omenesc. Marea vieții foarte dură cu omului natură. Unii sunt luați de valuri, alții chefuiesc pe maluri, alții tremură de frică, alții nu știu ce să zică, căci credința lor e mică. Totuși mai avem o speranță, lupta nu s-a terminat, Salvatorul ne așteaptă, dar la țărmul celălalt. Da, dar boala ia în floare, ciuma s-a desmântuit, lunetiștii lui Satana armele și-au pregătit. Bătălia cea din urmă spre suflet se îndreaptă, fraților, privirea sus, sus în cer avem Tată. El celor de pe mal și celor luați de val le oferă gratuit tratament spiritual, căci sunt multe idealuri și convingeri și păreri. Unii merg spre nu știu unde, alții merg spre nicăieri. Mulți au îndreptat privirea spre valorile firești, spre acelea ce lumești. Și pentru a gusta din toate, ei vor multă libertate și un versuc de sănătate. Și apoi nu mi-a ajuns atâta, ei mai vor și avuție, ranguri mari și bogăție. Și apoi fug de neștiire. Dar pe acestea când le ai, crezi că ai ajuns în rai? Traiul bun, mese bogate, îmbuibarea cu de toate, goana după mari palate. Nu e chiar realizare, ci mai mult o demolare. Nu a omului firești ceea ce lui duhovnicesc. Traiul bun dezvoltă firea, sentimentul cel firești, ce-i pământ, ce-i omenesc. Și când firea ia în floare, e pericol pe stare, ca vulcanul se rupe, la suflet se aducă încă o cruce pe cumas. Încă o lacrimă în obraz, încă o mare de dreptate care se aducă la moarte. Frații mei din primecie, călători spre veșnicie, ce ați băut din apa vie, nu goniți spre traiul care ascunește omenirea, că-și dezvoltă numai firea. Și când firea ia în floare, ea distruge și valoare, ea distruge umilința, negrijează pocăința și aduce necredința. Să nu credeți că cel veșnic când a luat trup de om n-ar fi fost și el în stare să trăiască ca un domn, domn din ăsta pământesc, ca și cei care gonesc pe un trai înverșugat. El ce totul a creat, el putea să aibă totul, chiar mai mult decât ce sari, mai mult ca miliardarii. Dar priviți modestia, el preferă modestia, sărăcia cea firească, ca să poată da valoare la acea duhovnicească. Frații mei, modelul lui trebuiește practicat, căci el totul a lăsat ca exemplu de urmat. El cunoaște strategia cu un mare luptător, nu oricum trecând prin viață, poți și biruitor. Dacă vrei să fii puternic, tare, ca un lemn de soc, dă-i la fire tot ce-i place, pregătește-o pentru foc. Dar de vrei ca sufletul să aibă preț și demnitate și să fie cu Iisus și aici și în eternitate, hai să stabilim acum cui noi vrem ca să-i slujim. Și începând din clipa asta noi să ne repocăim, căci în pas cu Duhul Lumii asta nu e pocăință, asta e un fel de joacă, e un amestec, e o ploacă, care rând pe rând ne îngroapă. Cei ce sunt al lui Iisus caută ca lui să-i placă, voia lui vor să-i o facă. În ei nu e Duhul Lumii, ci e Duhul lui Iisus, Duhul cel venit de sus. Duhul care ne unește, ne inspiră, ne îmbrățește, ne dă viață, ne unește. Hai să-i prețuim valoarea și să nu mai cochetăm și cu Duhurile Lumii, căci pe noi ne demolăm. Eu închei mesajul acesta, însă nu le tras la mal. Și aș dori mai des să facem tratament spiritual. Amin.